Care sunt criteriile de eligibilitate? În primul rând, firma care solicită a fost înființată până la data de 31.12.2018. Și aceeași firmă a desfășurat activitate economică atât în 2019 cât și în anul 2020. Un element foarte important este ca cifra de afaceri din 2020 să fi scăzut față de cifra de afaceri din 2019 cu cel puțin 5%. Cu cel puțin spun pentru că acesta este un criteriu de punctaj și vom vedea cu cât scăderea este mai mare de la an la an, de la 2020 la 2019, cu atât punctajul obținut este mai mare. O să avem imediat grila de punctaj în față și o să vedem. De asemenea, este foarte important ca firma solicitantă să fie obținut profit operațional, adică profit din exploatare, în anul 2019. De asemenea, nu trebuie să fie obținut un sprijin financiar nerambursabil în ultimii 5 ani pentru aceeași activitate și costuri eligibile. Aceasta se numește evitarea dublei finanțări. După care urmează niște condiții, mă rog, care sunt destul de comune pentru toate fondurile nerambursabile și le trecem în revistă rapid. Reprezentantul legal al societății nu a fost condamnat în ultimii 3 ani, firma nu se află în stare de faliment sau lichidare, nu este administrată de un judecător sindic, nu face obiectul unui aranjament cu creditorii. Mergem mai departe, Paul. Reprezentantul legal al solicitantului nu a fost obiectul unei judecăți de tip res judicata pentru fraudă, corupție, mă rog, implicarea în organizații criminale. Nu este obiectul unui ordin de recuperare neexecutat și, foarte important, și acest lucru trebuie verificat de la bun început de către potențialul solicitant, trebuie ca să nu fi fost în întreprindere în dificultate în anul 2019. De asemenea, și acest lucru este iarăși comun pentru majoritatea fondurilor europene, nu sunt eligibile proiectele care au fost demarate înainte de depunerea cererii de finanțare.